Salut fraților și bine v-am regăsit la un episod din am arătat acolo în final când m-am jucat la un rom. Astăzi o să vă arăt noul meu caracter. O să arăt dacă am VIP-ul. Voi ziceți că deja da, dar poate nu se știe, fraților. Avem așa Angelica roșii și albaștri. Vi arăt acum să mă credeți că e și roșii și albaștri. Uitați aici. Uitați. Mai am și perechea asta când mi-am băgat 800. Am Angelica roșii, albaștri și roșii. De folosesc, nu știu. Mi-am mai mult îmi plac ăștia roșii, pentru că îmi plac să ai niște roșii. Nu pot să zic. Avem și pe aici chestii care sunt pe aici. Tu poți să le iau pe ăsta cu Among Us. Among Us. Da. Haideți să vă arăt ce mă știam, ce... O să vă arăt totul în episodul de azi. O să ne jucăm un pic. Avem capul acesta. Avem ăștia, masca asta. Pe aici, ce v-am arătat, tot. Aici. Am uitat să vă arăt aici, stați așa. La bluze, m-am dus prea departe eu. Deci avem bluza asta care o folosesc acum că prea mult le-am folosit pe celelalte. Avem pasta și asta care am cumpărat-o. Asta care a fost la un caracter de pe Free Fire o să mai folosesc, dar nu prea mai folosesc, că am folosit-o de multe ori. Asta care am folosit-o azi, că m-am jucat un pic și o part pe asta. Acum haideți să vă prezint și la păr. La păr nu am nimic cumpărat. La păr ce vreau eu să-mi iau era ăsta. Vreau să-mi iau. Nu-mi place. Nu-i de capul meu, nu-i de capul meu. Da, ăsta roșu arăta bine, 75, dar nu l-am luat. Nici pe ăsta și l-am ales pe ăsta. Este la fel ca astea, mai că e negru. Atât tot. Deci asta am vrut, să fie negru. Aici nu am ce să vă arăt. Dați-și un pic să cumpărăm și noi să avem 0 Robux. Că s-a dat un păr cu 2 Robux. Și penuțe așa. Vreau să le iau. Așa. Dați-și un pic. Aici sunt părurile. Aoleu. Nici aici. Aici. Uitați. Și voi puteți să luați Angelica. S-a dat Angelica vers, mă. S-a dat Angelica vers. Ce rău. Păi poate joc ăștia de mine. S-a dat Angelica mov. Fiți atenți că e mare șmecherie. A băgat ăsta de la Samurai. Angelica al galbeni. Ăsta care vreau să-l iau. Dar nu-i problemă, fraților. Dacă mai lasă să mai bag 400 de diamante de Robux, mi iau pe ăștia și mobi. Și cam atât. În rest nu-mi place nimica. Nu.
Da, nu mai place mica. A, și galbeni. Nu, galbeni, nu galbeni. Albi, ca la samurai, mamă, tare rău. Samurai, preferatul meu, nu ce. Stați așa un pic, să iau părul ăla, că nu l-am găsit. A, uitați. Bun. Nu e cine știe ce părul ăsta am. Da, nu e cine știe ce. Dar măcar să-l avem la colecție, nu? Deci, măcar să-l avem la colecție. Și noi. Atâtica. Și noi. Bun. Am văzut și părul. Haideți să vedem pe Brookhaven. Intrăm pe Brookhaven. Și ați văzut masca care v-am arătat cu Japonia. Aia folosesc de obicei, dar am zis să nu mai folosesc, că mi-am luat și am uitat să vă arăt la față. Dar știți ce față? Ați văzut-o la părul ăla? Ați văzut-o? Da, și noi aici, frumos și el, pititec. Mamă, de joc. Caracterul ăsta. Bă, deci îmi place cum am făcut caracterul. Uitați. Să vă arăt exemplu, azi am folosit hainele astea. Ca să nu credeți că vă mint sau ceva. Chiar alea le-am folosit. Așa. Eu vreau să pun căștile mele. Așa. Unde sunt? Aici. Să am căștile mele personale ca să... Ce e asta? Bă! Sărmâna, domnul. Da, frate, ați ghicit. Am VIP-ul. Da, chiar l-am. Dați, merg pe Pennyboard. Și haideți să vă arăt și nouă acasă, cei care nu s-au jucat Brookhaven sau care v-a jucat, dar vă jucați acum la ăsta, dar să știți că e cu VIP. Cred că pe unii v-am bucurat, pe unii nu, că este cu VIP. Și mai este asta care nu e cu VIP și e faină, a avut-o și chiar e faină. Punem în casă. Am fain frumos, shell. Mă scuzați că am văzut așa de slabă, dar nu știu. Cum să iau? Da, aceasta este casa. Intrăm fain frumos. Avem așa, dar ițeacă, frate, că merge în ea, adică nu e cine știe ce. Și... Bă, nu mai pot. Alo? Păi! Bă, nu mai merge. Gata. Dați-mi să merg mai repede. Și intrăm aici, vedeți că nu e nimic, da? Eu prima dată m-am intrat în casa asta, credeam că e doar atâta, dar nu m-am uitat aici. Aici mergem fain frumos. Aici o să punem un vlog cu Mihai, când o să facem cam viața reală, totul cam viața reală. Și haideți să vă arăt și dormitorul, când am făcut un roleplay, am uitat să filmăm aceasta. Și uitați ce tare e, el a descoperit asta, uitați și voi, uite. Hopa! Vedeți? E mai fain la casa asta. Și vă recomand să vă băgați bani, să o luați, frate, că e bună. Chiar dacă costă Robux, eu zic că e bună, decentă. Bun, v-am arătat și casa. Tot așa. Să plec de aici. Filmăm deja de 9 minute. O ștergem. Așa e la penthouse. Penthouse-ul, dacă nu știți, este ca un fel de hotel. Și chiar e hotel. Numai că ăla de sus, cei care se joacă Brookhaven. Uite, dacă acum nu avem VIP, a pus ăsta și eu nu mai am cum să fac, da? Bine, aici, dar trebuie să aștept 8 minute. Revenim când se duce. Bun, bă, fraților, ai și ieșit ăla. S-a făcut și zi și a trecut. Ne facem și vreau să-mi fac casa... Aceasta. Asta e cea mai mare casă. Vă prezint așa repede, ca să încheiem și noi episodul de azi. Că azi vă arăt doar astea.
Deci, fain frumos, venim aici, avem o baie, un ăsta, un geam ca să ne uităm la ceilalți. Așa, aici avem camera copiilor, să zic, nu? Care are două paturi așa ca copiii. Aici ai televizorul, nu e chiar mare, balconul care îl avem aici. Și ce mai avem? Patul de tată și mamă. E acolo, seiful și nu e atâta. Nu e atâta, fraților. Aici, la camera de copii. Venim frumos. Și așa avem aici. Punem fain frumos pe șezlong, înotăm dacă vrem, nicio problemă. Uitați așa. Și acum hai să ne ștergem și încheiem și noi episodul de azi. Eu vă urez mult succes și ne revedem data viitoare.